chin și chin. Și până să se ducă bolnavul acesta, altul care este, poate că putea să meargă pe picioare, se ducea mai degrabă și se vindeca. Dar el era bolnav de multă vreme. Poate tu aștepți această vindecare de multă vreme, cultul tău. A venit vremea când a venit Iisus și îți va da vindecare de care avem nevoie să ne vindecăm de multă vreme. Nu neapărat că sunt bolnav, trupește. Am nevoie ca Domnul să mă vindece spiritual. Știți de ce? Să stau drept pe calea Lui. Să stau drept pe calea Lui Dumnezeu. Ca nu cumva să o iau când în stânga, când în dreapta. Ca nu cumva piciorul meu să se clatine de pe calea Lui Dumnezeu. Spune psalmistul, ziceam în inima mea, nu mă voi clătina niciodată, picioarele mele nu va aluneca după stânca ta niciodată. Dar ți-ai întors față de la mine. Pentru clipă, ți-ai întors față de la mine și m-am tulburat. Poate pentru o clipă spunem că ne-am părăsit Domnul și ne întristăm în inima noastră și parcă vedem că nu ne lucrează Domnul așa cum vrem noi. Și ne tulburăm și ne tulburăm de noi și spunem, Doamne, de ce așa? De ce așa ușor? Dar nu uita că va veni vremea când Domnul se va atinge de tine. Chiar dacă ești de la multă vreme. În seara aceasta Domnul s-a atins de mine, spune Aleluia. Am primit din partea Domnului vindecare. Am primit eliberare. Am primit putere. Am primit din partea lui Dumnezeu putere. Puterea lui Dumnezeu care se coboară peste noi. Când vii la casa lui Dumnezeu, vii să te întâlnești cu El. Și aici primești putere din partea Lui. Nu vine această putere de la om. Și am spus în umbra de carne te vindecă și brațul lui Dumnezeu cel puternic trăiască în numele lui Dumnezeu. Două versete vreau să mai citesc. Cuvântul lui Dumnezeu de la 1 Corinteni, capitolul 13. Titlul la 1 Corinteni, știți și dumneavoastră, capitolul 13, este dragoste. Această dragoste care a turnat Dumnezeu în inimile noastre, spune cuvântul lui Dumnezeu, odată pentru totdeauna. Așa este. Dar cum se întâmplă? Pentru că de multe ori noi oamenii pierdem această dragoste. Dar cuvântul lui Dumnezeu spune așa, și am turnat în inimile voastre o dragoste odată pentru totdeauna. Cum trebuie să rămână dragostea lui Hristos? Odată pentru totdeauna în inimile noastre. Și cuvântul lui Dumnezeu spune așa, versetul 2. Și chiar dacă aș avea darul prorociei, auziți? În seara aceasta luați bine ceea ce vorbește Duhul lui Dumnezeu. Și chiar dacă aș avea darul prorociei și aș cunoaște toate limbile și toată știința, și chiar dacă aș avea toată credința, așa încât să mut munții din loc, și n-aș avea dragoste, nu sunt nimic. 0,0. Și chiar dacă aș avea putere să mut munții din loc, nu sunt nimic. Auziți? Chiar dacă aș proroci în seara aceasta, chiar dacă aș cunoaște știință și toate limbile, să cunosc eu toate darurile, eu care în seara aceasta promovez cuvântul lui Dumnezeu, eu, chiar dacă aș avea toate lucrurile acestea, și n-aș avea dragoste, să nimic. Sunt zero. Fără dragostea lui Dumnezeu nu sunt nimic. N-aș putea face nimic. Sunt un om fără nimic. Și atunci mă voi trezi înaintea lui Dumnezeu cu nicio roadă, cu nicio putere, cu nimica. Mă voi înfățișa înaintea lui Dumnezeu cu nimic. Chiar dacă aș avea toate lucrurile acestea. Și poate de multe ori mă aș proroce și eu. Mi-a place și eu să mă gândesc. Parcă aș ști și să am și o putere așa ca să prorocesc, să vorbească Domnul, să folosească Domnul de mine. În seara aceasta eu spun că cer un lucru bun. Și este un dar deosebit de la Dumnezeu. Este o lucrare minunată. Dar dacă nu am ceea ce este necesar, dacă nu am lucru principal, lucruri pe care mă lovesc de el, unealta pe care este principală ca să o iau cu mine și să o am întotdeauna în inima mea, sunt zero, sunt nimic înaintea lui Dumnezeu. Dacă n-am dragostea pe care mi-a turnat-o Dumnezeu,
aceea dragoste să în viața pentru fratele meu. Aceea dragoste ca să-i slujesc fratele meu. Aceea dragoste în care dacă mi-a greșit fratele meu, să văd ca înainte. Aceea dragoste dacă fratele meu nu mă bagă în seamă, să-l bag eu în seamă. De aceea dragoste avem nevoie. Și zic ca Domnul să ne binecuvânteze în această acesta. Zic ca Domnul să ne întărească, să ne dea putere și să luăm aminte la cuvântul lui Dumnezeu. Și dacă venim în seara aceasta și venim la adunare și am venit în seara aceasta, eu cred că am venit să ne întâlnim cu Domnul. Amin. Am venit ca să îi spunem lui Dumnezeu în cazul nostru, durerea noastră și să ne asculte, nu? Dar pentru toate acestea aș vrea să vă spun, trebuie să avem dragoste din partea lui Dumnezeu. Și eu cred că dragostea lui Dumnezeu ne-a strâns în locul acesta. Ne-a strâns și ne-a unit ca să-L lăudăm pe Dumnezeu. Ca să-L preamărim pe El, să-L lăudăm pe Dumnezeu, pentru că ești Tatăl nostru și Mama noastră, Dumnezeu nostru care ne iubește. Și zic ca Domnul să ne întărească la lucrul acesta. Aș vrea să vă spun ceea ce mi s-a întâmplat mie, personal. Poate nu este chiar așa important, dar pentru mine m-a marcat lucrul acesta. Am plecat miercuri, săptămâna care a trecut, am plecat de acasă și m-au condus familia la mașină când am plecat cu Lică spre Germania. Și împreună cu copiii mi-au rămas bun de la ei și am plecat acasă și a zis, sunt copiii acei doi mai mici, Ruben și William. I-a spus, tată, vrem să ne facem și noi bagajele, să mergem cu tine. Și a spus, tată, mașina e ocupată și n-aveți loc. Mă voi întoarce înapoi și mă voi la împreună cu mami, cu tată, cu toți, o să mergem cu toți împreună. Acum nu este loc și fratele Ric avea o remorcă în spate și a zis, ne punem în această remorcă. Și mergem cu tine. Spun în numele Domnului, dacă am stat așa și lucrul acesta m-a marcat foarte tare și am stat